Salutare și bine ați venit la podcast. În această ediție avem o revenire, Marius Cira. Te salut, Peter. Bine ai venit. Din nou de invitație. Da, principalul motiv pentru care Marius a revenit este chiar pe masă. Este titlul de vicecampion european la Cupa Europeană Mațonco. Felicitări în primul rând, un rezultat de excepție. Îți mulțumesc frumos și pentru susținere pe parcursul concursului și acum din nou că mi-a făcut această invitație să împărtășesc trofeul de pe masă. O să discutăm cu Marius despre cum s-a desfășurat competiția, cum a fost posibil așa un rezultat, ne va da câteva detalii despre abordarea partidei, nădit, nu știu, poate detalii neștiute despre cum arată așa o competiție. Marius, în primul rând vreau să discutăm despre importanța acestei competiții, pentru că acum, mai ales în România, sunt foarte multe competiții la crap, unele mai puternice, altele mai puțin puternice. Aici este vorba de o competiție internațională. Aș vrea să știu cam pe unde e situată în lume Cupa Europeană de la Mațonco, ca și valoare. Ca și valoare, da. Deci sunt cam recunoscute 3 mari competiții. Cupa Europeană de Boilers, IBCC Balaton, unde se ține tot în Ungaria, și campionatele mondiale, unde diferă de la an la an ce echipă găzduiește. Cam astea sunt recunoscute de Fips Chips, de Federația de Pescuit. Ajungi și foarte greu, da, știm că la campionatele mondiale trebuie să te califici ca să poți să ajungi aici, vorbind de Mațonco strict și de Cupa Europeană de Boilers. Aici fiecare țară care participă, în fiecare an participă în jur de 8-9 țări, fiecare țară are un anumite locuri, adică îi se rezervă 4 locuri, 3 locuri, 5 locuri, în funcție de ce fac performanțele anterioare a echipelor din țara respectivă. Și atunci, dacă dau un exemplu, anul ăsta România a ieșit mai slab, îi se taie un loc, din 5 mai rămân 4 și se înlocuiește cu vine altă țară, cu Serbia la fel, cu Ungaria la fel, deci cam așa se desfășoară Cupa Europeană de Boilers. Deci e similar ca la fotbal, nu? Că locurile de Champions League se alocă în funcție de performanțele. Așa este, deci dacă la un concurs organizat așa de cei care organizează concursul prin România te poți înscrie, da, plătești taxa și te înscrii, da. Aici ajungi mai greu să poți să participi la Cupa Europeană de Boilers. Și asta face ca echipele care participă să fie puternice. Adică se uită cei care se ocupă de înscriere, trebuie să ai un anumit CV, nu? Deci caută să fie echipe cât mai puternice. De aia este și are o tradiție de câțiva ani la rând. Cupa Europeană de Boilers. Câte ediții sunt? Parcă era foarte veche, nu? Da, e sincer să spun, acum chiar m-ai luat prin surprindere și nu m-am pregătit, nu știu să spun exact câte ediții sunt. Pot să spun că eu am participat la 4 ediții de când se ține. Da, asta e de menționat, că nu e prima. Nu este prima, da. Când a fost prima? În 2007. În 2007 am fost pentru prima oară pe Mațonco, atunci am povestit, am luat captura concursului. Am mai avut după aceea încă 2 ediții. M-am clasat pe undeva pe la jumate, tot așa. Odată am fost de 2 ori cu echipe românești, deci am reprezentat România, și odată cu echipa Germaniei. Și acum cu băieții care am fost. Aici am vrut să te întreb, cu ce echipă ai fost anul acesta? Care a fost componența echipei? Am fost K1 Bates, USA, am reprezentat America, am făcut echipă împreună cu Henry Burza și Bogdan Bucur. Cu Bogdan, da. Sigur că da. Super, salutări pe această cale și felicitări și pentru ceilalți membri ai echipei. Da. Cum ați decis să mergeți împreună? Noi ne-am cunoscut anterior de prin 2018, pentru că am mai fost împreună să fac o paranteză, am fost împreună la campionatul mondial desfășurat în Serbia. Acolo ne-am cunoscut prin tata Nițu, prieten comun, și am făcut parte din Lotul Americii în 2018 în Serbia, la mondiale. Am păstrat legătura,
Anul ăsta ne-am întâlnit pe lac, pe Sacoș, în primăvară. în primăvară și așa am stabilit, hai să mergem la Cupa Europeană de Boyles. M-a chemat Bogdan dacă sunt dispus și vreau să fac echipă cu el și cu Henry. Îți dai seama că n-am ezitat deloc, Da. știam că sunt băieți muncitori și am ales să mergem împreună. Asta a Foarte fost tare. din scurt și așa am hotărât să mergem. Acum vreau să-mi zici puțin din atmosfera de la Mațonco. Este o festivitate de deschidere, ați ajuns acolo, cum se desfășoară tragerea la sorți? Da, este cu totul altceva de ce știm noi ce se întâmplă la o competiție din asta prin România. Acolo în primul rând trebuie să înscrii echipa cu numele concurenților, merge înscrie echipa în ziua respectivă, se prezintă toate echipele, se prezintă ce echipe fac parte din ce țară, așa, după care se extrage la sorți, ordinea, standul, dar acolo, ca la alte competiții diferite, ce se întâmplă? Ai voie să refuzi odată locul de pescuit, standul pe care l-ai tras. Dacă nu ai în jur de 1 minut jumate, te uiți pe hartă și dacă nu-ți convine ce ai tras, ai voie să renunți la locul respectiv și mai tragi o dată. Dar ce ai tras, cu locul respectiv rămâi a doua oară, deci nu mai ai voie să-l schimbi. Am înțeles, super că aici am vrut să ajung la tragerea la sorți. Cum s-a desfășurat? Ați tras și ați rămas cu standul sau l-ați schimbat? Am avut, înainte de competiție, noi am mers pe lac și am văzut toate standurile. Asta se întâmpla cu o zi înainte. Am ajuns să tragem la sorți, am avut ordinea 22, participând 33 de echipe. N-am prea acolo, adică noi ne-am propus niște standuri pe care am fi vrut să le tragem. La tragerea la sorți, în momentul în care ne-am tras standul, ne-a mai rămas un singur stand pe care noi l-am fi dorit. Dar era o probabilitate foarte mică să-l tragem ăsta. Din 11 rămase să... Exact, să ne tragem. Îți spun sincer că atât eu cât și Bogdan am fost cumva reticenți la standul ăsta. Am fi vrut să mai tragem încă o dată, dar lucrul ăsta i s-a datorat lui Henry, pentru că el a zis mergem pe standul respectiv. Și așa am stabilit atunci, ok, mergem pe standul. Deci amprenta de 99% a fost al lui Henry, ca să mergeți înainte. Să mergem înainte pe locul respectiv, să nu mai tragem la sorți alt stand. Și așa am mers. Și cum arăta standul? Era un capăt de baltă? Eram într-un golf, dar aveam și o deschizătură la lacul mare. Standul era era într-o formă așa de semilună. Era destul de... Aveai loc unde să pescuiești, adică puteam să ieșim să alegem să pescuim în față, în lacul mare, sau în golful respectiv. Deci v-a plăcut asta, da. Probabil că aveați alternative. Aveam alternative, ne-a plăcut extrem de mult, tuturor ne-a plăcut standul, adică era perfect și cel puțin pentru stilul de pescuit pe care îl practic eu, chiar a fost ce trebuia. Super. O curiozitate, atunci când ați decis să mergeți cu standul acesta, era deja Peter Micula pe standul de lângă? Da, Peter Micula deci deja... în cunoștință de cauză. Da. El a avut tragerea la sorți mult în fața noastră și deja știam că dacă alegem standul, în stânga noastră îl aveam pe Peter Micula. Da, și care a fost sentimentul? Că Peter Micula e cel mai titrat pe scară de la Cupa Europeană, el are 5 titluri, nu? Da, parcă 5 titluri de campion european. Da. Îți dai seama că era... Deci lângă cel mai bun ați picat. Da, era un lucru incomod, adică nu... Acum, adevărul că lângă oricine picai de acolo care participa era incomod. Puternic, dar era Peter care cunoaște foarte bine lacul și pe partea aia nu ne-am bucurat atât de tare încât, wow, ce fericiți suntem, trebuie să recunoaștem. Da, eu când am văzut așezarea pe standuri și am văzut lângă Peter, adică o să aveți o misiune dificilă. Da, într-adevăr. Și mai dificilă, decât. Am avut o misiune dificilă, dacă
cei care au urmărit clasamentele s-au văzut că acolo ne-am toți schimbat și ne urmăream unii pe alții. Și standul avea, nu știu, multă vegetație, avea apă mare, apă mică, aveați diferențe de nivel? Spune câteva lucruri despre... Sigur că da. Era un covor mare de nuferi. Între nuferi ați pescuit? Da, adică un covor mare de nuferi și erau ceva pomi căzuți în apă, vorbesc de golf. Iar în față aveam apă de 1,70 m, unde am pescuit în golful respectiv, iar în față era lacul mare, unde era apa în jur la 2 metri și puțin. Dar noi am ales, adică la început, ceea ce s-a dovedit a fost o decizie nu prea ok. Am început să pescuim cu 2 lansete în lacul mare și 2 lansete în golf. Ok. Deci aveați 4 lansete, fiecare echipă pescuia cu 4. Da. Dar 2 le-am pus în golf, pentru că aveam voie să pescuim golful, și 2 am ieșit în lacul mare. S-a dovedit a fi o idee nu prea inspirată, cu cele 2 lansete ieșite în larg. Care a fost motivul? Pentru că erați aproape de Peter? Da, cumva direcția lui de pescuit și cu direcția noastră era o distanță deci se cam intersectau, era o distanță foarte mică între noi. Și noi am momit foarte agresiv în prima seară aici după masă, ca cursul a început după masa, am nădit foarte mult și ne-am dat seama că nădind îi facem un bine lui Peter. Ok, ați nădit cu bilă. Cu boiles și cu spombul. Boiles și spărturi de amestec, semințe, cu bile sparte. Am avut primele trăsături, le-am avut într-adevăr aici. Și atunci noi am zis, poate aici e o carte de jucat. S-a dovedit a nu fi o idee bună, cum am spus. Am luat în seara respectivă doar 2 pești de aici, de sus, și 100 și vreo 70 de kilograme din golf, cu 2 bețe. Ei, când a venit dimineața, Peter a început să prindă foarte bine pește. 2-3 lansete era tot timpul, avea pește. Și atunci ne-am dat seama, nu este o idee bună să mai pescuim aici și să nădim sus, și ne-am tras lansetele, toate 4, am riscat cumva. Le-am îngrămădit în golf. Deci a fost o chestie de risc. Și am pescuit cu toate cele 4 lansete în golf și aici am renunțat să mai nădim, să mai pescuim. Am înțeles. Și atunci cu cele din golf ați nădit agresiv, mai puțin agresiv? Nu am nădit absolut deloc agresiv, am nădit foarte în funcție de cum cerea peștele. Noi am nădit, tot concursul l-am nădit cu praștea de mână. Doar spre final, ultimele 30 de ore, am nădit cu spombul. În rest am nădit cu praștea de mână pentru că pescuiam undeva în 70 de metri. Și am preferat să facem lucrul ăsta în a nu speria crapii, pentru că am văzut, aveam trăsături foarte bine seara, venea dimineața, trăsăturile se răreau, peștii se retrăgeau, ieșeau din golf, majoritatea ieșeau din golf, părăseau golful, și care mai rămâneau pe acolo se trăgeau sub nuferi. Deci noi nu mai prindeam pește unde aveam patul de nadă și unde prindeam foarte bine seara. Și atunci aici a început o căutare și veșnic am schimbat cumva strategia de a prinde pește. Noaptea prindeam într-un fel și într-un anumit punct, ziua prindeam de pe sub nuferi peștii. Deci noaptea prindeați de pe patul de nadă? De nadă și sigur că da, pentru că peștii ieșeau de sub nuferi și mâncau foarte bine. Era și liniște, mâncau foarte bine acolo și ne dădea randament patul de nadă. În schimb, ziua nu prindeam deloc pește aproape de patul de nadă, prindeam decât din fața nuferilor, dar foarte aproape de nuferi. Și ca și monturi, ce ați folosit? Plumb. Sau nu știu, linia principală și montura? Plumb striat. Deci plumb striat. Acolo n-ai voie cu momitor. Nu ai voie cu momitor, în care încărcam cu groundbait și forfang scurt și un cârlig mic cu un pop-up. Am înțeles. Și forfang de fluorocarbon sau de textil? Am pescuit cu textil, dar și aici am jonglat foarte mult cu monturile. Ziua când trebuia să pescuim la nuferi,
Schimbam. Pescuiam cu plumb inline și cu fluorocarbon cu boilers. Deci puneam boilers la cărlib. Ziua. Și care era motivul? Nu știu. Păi motivul era simplu. Puteam să dăm foarte bine, să dăm chiar în buza nufărului. Erai mai precis cu... Erai mai exact cu inline-ul și trebuia să pescuiești cumva foarte agresiv, adică nu vreau să lăsăm peștii să plece în agățătură. Pentru că scapi 1, 2, 3, 5, poți să lași linia acolo și nu-ți dai seama că peștii atunci schimbă traseul, nu simte un pericol în ce facem noi și schimbă traseul. Și noi nu am vrut să pescuiam foarte agresiv și atunci am hotărât să punem un fluorocarbon, un plumb foarte ușor, inline, și așa pescuiam ziua. Iar seara reveneam din nou la montura cu plumb striat și cu... Foarte tare. Când zici plumb ușor, ce greutate? Undeva la 70 de grame. Deci, da, mă așteptam să fie mai ușor. Nu, 70 de grame. Pentru că aveam să nimerim exact acolo, dădeam de vreo 2-3 ore, adică nu nimereai din prima. Și cum o puneai cât mai aproape de buza nufărului. Deci ați identificat câteva puncte. Da, aveam exact câteva puncte unde trebuia neapărat să pui acolo să poți să prinzi pește. Deci super precizie. Da. Super tare. Și ca și cârlige, ce dimensiuni de cârlige ați folosit? Cârligele mele favorite, corumul, 6, numărul 6, forfang subțire când pescuiam cu groundbait, cu plumb striat. 0,12 textil. Deci foarte, foarte subțire. Da. Sigur că da. Și când pescuiam cu fluorocarbon, la fel, nu aveam un fluorocarbon foarte gros. Pescuiam cu un fluorocarbon de 12 livre. Ok. Super. Și ca și pat de nadă, l-ați făcut din semințe, l-ați făcut din boilies, mix? Da, am început, schimbam foarte des. La cât timp? Undeva cam la 30 de minute. Schimbam foarte des, tocmai în ideea de a ne duce nadă acolo de pe plumbul striat. Și când aveam trăsături, dădeam de câteva ori cu praște, 5-6 ture cu 5-6 bulgărași cu praștea. Acolo, patul de nadă, nu, deci noi n-am vrut să facem din prima un pat de nadă agresiv. Nădind încet, dar după 48 de ore am început să băgăm și boilers. Noi până atunci nu, am pescuit doar cu groundbait și semințe, spărturi de alune tigrate, de porumb și pelete. După 48 de ore am început să nădim și cu boilers în ideea de a adică nu de a sătura peștele, de a nu se obișnui el doar cu... Să începem să-l obișnuim cu boilers. Și din ideea de a puncta și crapi mai mari, pentru că noi am avut o medie foarte mică de pește. Prindeam undeva medie de 5-6 kg. După aceea a început, odată obișnuindu-se cu boilersul, am început să prindem și crapi mai frumoși, 10-12 kg, frumoși pentru locul respectiv. Dar până atunci pe pop-up și pe groundbait am prins crapii mici, dar ne interesa să punctăm și să faceți cantitate. Să facem cantitate. Și după 48 de ore am început și am nădit și cu boilers. Ok, și ca și cantitate de nadă, poți să ne dai câteva cifre? Sigur câte că nadă da. ați folosit în... Undeva în jur de 70 de kg de boilers, 90 de kg de praf, de mix, de groundbait, 25 de kg de alună tigrată întreagă, uscată, aia bineînțeles că s-a fiert. Fiartă, da. Sigur, porumb, la fel vreo 30 de kg uscat și pe ăsta l-am fiert. Spărtură de porumb în jur de vreo 10-15 kg și vreo 20 de kg de spărtură de alună. Astea toate au fost uscate, deci fierte aproape că s-au dublat în volum, da. S-au dublat în volum. Cam asta a fost nada folosită. Pop-up-uri, cred că vreo 1, 2, 3, vreo 4 cutii de pop-up-uri. Și ce nada ați folosit? Bile, prafuri? Da, Bogdan și atât Bogdan cât și Henry au avut încredere și am pescuit strict cu nada produsă de mine, Spartan Carp, Competition Mix-ul și boilers-urile Premium MC. La fel și pop-up-ul aferent. Ce boilers-uri aveți voi? Ce aromă? Boilers-urile care
le fac eu, sunt squid cu prună. Squid cu prună. Da, astea au Super. Și ce dimensiuni de boil list? Am nădit cu 20, cu 24 și la curling am folosit doar boiles de 20. Super. Tare sau solubil? Nu mai boiles tare, atât la curling cât și ce am nădit în apă. N-am avut super solubil absolut nimica și a fost și o idee bună că n-am avut solubil, pentru că după aproape 90 de ore ne-a cam invadat plătica. Adică am început să prindem foarte bine și plătică, ceea ce nu a fost tocmai... Nu v-a ajutat. Nu ne-a ajutat, da. Dar chiar mă gândeam, e o cantitate imensă de nadă pe care trebuie să o băgați în apă. Cum ați făcut? Cum v-ați organizat? Nu știu, nădea cineva, nădeați toți? Da, l-am nădit cu praștia, am nădit eu și Bogdan, am nădit împreună. Adică ne-am cam împărțit sarcinile, nu... Dar ce mă bucură pe mine foarte mult și ce a fost o chestie la care spun... Eu cu băieții ăștia doi ne-am văzut pentru prima oară, adică am făcut echipă. În formula asta. În formula asta și mergi direct la o competiție atât de o învergură așa mare. Vreau să spun că exact ce am stabilit, foarte bine ne-am coordonat. Extraordinar. Pe mine m-a uimit treaba asta. Adică nu am avut nicio chestie să ne dăm cap în cap acolo prin stand. Sau că eu nu fac asta, sau că s-o obosit, sau că... Deci nimeni nu s-a retras că nu fac asta, eu mă duc la somn sau nu. Deci echipa a funcționat ca drept dovadă 1490 de kilograme. Adică nu poți să le prinzi dacă nu te coordonezi foarte bine. Și pentru mine a fost o chestie extraordinară. Pe Henry l-am și denumit Tancu, un om foarte muncitor, niciodată nu spunea nimic, adică nu s-a retras de la nimic să nu muncească. Și Bogdan m-a uimit cu ce rezistență are, ceva ieșit din comun, fantastic, și câtă dorință de muncă și a fost ceva, îți spun, ieșit din comun. Da, pe altfel n-ar fi fost posibil așa rezultat, fără foarte multă muncă și... Și dintr-un loc, trebuie să menționez, în care nimeni nu a făcut din ce spusele unora, nimeni n-a făcut niciodată treabă, n-a făcut mai nimica de acolo și cantitatea asta, trebuie să vă spun și să recunosc că multă lume m-a întrebat de unde am reușit să scoatem cantitatea asta de aproape 1500 de kilograme de pește din locul respectiv. Am înțeles, da, deci nu era un loc favorit. Nu era un loc favorit, absolut deloc, adică eu sunt fer convins, am spus-o și o să o spun și o spun și acum, nu cred că cineva de acolo, din echipele respective, vedeau că noi putem vreo șansă, putem să punem problemă, nu ca și echipă, ci pur și simplu ca și standul respectiv, să intrăm în primii trei, adică nu cred că cineva, ar fi pariat pe noi din locul ăla, repet, nu ca și echipă, ci pur și simplu ca și locație, ca și stand. Nu era printre favorite, adică erau standuri mult mai bune și cu istorii mult mai buni decât standul unde am pescuit noi. Ca și program de somn, cum v-ați organizat? Da. E o competiție de câte ore? 117 ore. 117 ore. Așa. Dintre mine, Bogdan și Henry, cel mai puțin a dormit Bogdan. În jur de vreo 8-10 ore, maxim 10 ore. Deci calculat și ce spun acum, nu fabulez, nu... Deci 10 ore. Eu am dormit 12 ore și Henry undeva tot așa, cam ca și în jur de 11-12 ore. Cam ăsta a fost... Sacrificiu, deci chiar... Da. Păi Bogdan mergea, mă duc să mă întind și eu, zice, o oră, două. Se trezea după 20 de minute. Boai, cât am dormit. El avea impresia că a dormit nu știu cât. N-ai dormit. Sigur că da, ai dormit 30 de minute. Adică nici nu te-ai întins și te-ai... Deci pe mine m-a uimit cu ce rezistență are și Henry la fel. Deci s-a muncit. Nu am avut un program stabilit la somn. Adică când a simțit, între noi ne vedeam că deja nu mai dădeai randament și că aveam nevoie și atunci aveam încredere unul în altul. Băi, du-te, întinde-te o oră, două și intrăm pe baricade, se duce următorul și tot așa. Și foarte tare. A funcționat coordonarea asta. Foarte tare și bine că ați mai putut să gândiți cu atât de puține ore de somn, nu? Într-o săptămână să dormi, nu știu, 10-12 ore, da.
Crezi că dacă ați fi dormit, nu știu, 4 ore pe noapte, ați mai fi avut același rezultat sau... Nu cred. Dacă nu munceam cum am muncit de la cap coadă... Deci dacă un pic lăsați mai moale la un moment da, dat... pentru că în clasament primele 6 care au urcat au toate peste 1000 de kg, peste o tonă de pește prins. Deci lejer riscam să nu urcăm nici în primii, să nu mai fim în primii 3, nu... Adică dacă lăsam garda jos. Dar și spune-ne puțin despre desfășurarea competiției, pentru că au fost multe schimbări, nu știu, au urcat diferite echipe pe locul 1, cu ce echipe v-ați bătut? La început, prima oară, deci ne-am bătut cu echipe românești și cu Peter Micula. La început, vorbim de primele 24, 30, 50 de ore. Carpodrom Transilvania a fost pe locul 1, s-a instalat repede. Steagul faimosul Steag. Steagul se mută, spune-ne puțin și despre Steag, da, e foarte echipa interesant. care conduce competiția este pe primul loc în competiție. Arbitrii aduc în standul respectiv un steag. Steagul este simbolul locului întâi, adică cine este pe locul întâi, cine conduce lacul, are steagul în stand. Și nu se comunică, numai vine dimineața sau seara exact, și... nu știi, numai vezi pe lac că îți aduce mută steagul. Și Carpodrom Transilvania a fost, să nu vreau să greșesc, vreo 35-40 de ore, cred că a condus lacul, inclusiv au și captura concursului, deci aveau ambele steaguri la ei în stand. Sunt două steaguri și pentru captură. Și pentru captură, da. Ăla e fain de captură, că dacă l-ai luat, cam stă la tine, dacă ai un pește mare. A stat și n-a stat, că s-a mutat. După care steagul respectiv a plecat în stand la cei de la SBS, dacă mi-aduc bine aminte. Echipa puternică din Ungaria. Din Ungaria, da, care a și câștigat competiția, care au și campionii europeni. Dar alea au fost momentul în care noi cumva ne-am instalat locul întâi și știu că a fost Peter, după Carpodrom Transilvania, noi undeva pe 2. Noi cam pe 2, pe locul 2 am stat cam 50% din competiție. Ei, după vreo 50 de ore am picat pe locul 4. Ce s-a întâmplat? N-am dat vina pe ceva anume, pur și simplu nu... Sau au făcut celelalte echipe ceva bine? Probabil au făcut ceva bine și noi am rămas tot pe mișcarea noastră, nu am vrut să o schimbăm, am stat pe răbdare. Hai să avem răbdare că va fi bine. Ca drept dovadă, în seara respectivă, de la ora 9 și până dimineața la parcă 5:30-6 când vine cântarul, am prins 450 de kg de pește. Deci, vreau să menționez, aștia 450 de kilograme au fost în 2 tranșe de cântărire, nu odată. Eu am menționat ca și timp. 450 de kilograme de pește și atunci ne-am clasat pe locul întâi și în dimineața respectivă a apărut și faimosul steag la noi în stand. Îți dai seama că în momentul în care faci performanța respectivă, ai uitat de oboseală, de somn, și adrenalina este la cote maxime și ai dorința din ce în ce mai mare să câștigi competiția. Foarte tare. Am stat 24 de ore cu steagul la noi în stand. După 24 de ore au venit și ne-au luat steagul și l-au dus în standul celor de la SBS. Și ne-am demoralizat așa într-un fel, dar nu... Am muncit din nou, ne-am văzut de treaba noastră, ca drept dovadă, în următoarea dimineață a revenit steagul înapoi și a rămas acolo până în dimineața ultimei zile din competiție. Wow! Deci am avut vreo 48 de ore adunate. Super, pe primul loc. Pe primul loc. Atunci când ați dat 450 de kilograme, cum s-a întâmplat? Adică ați pescuit același stil tot în golf cu 4 lansete sau... Da, același stil în golf. Odată ce noi ne-am făcut treaba bine, peștele a început să comunice și n-am mai avut nicio scăpare. Adică am prins extraordinar de bine. Am avut frecvență foarte bună, deci
în continuu. Ca și frecvență, aș putea să amintesc aici să spun, am calculat noi undeva la 40 de minute, aveam un pește punctabil. Cam asta a fost, pentru că am mai prins și caras și plătică, care deci nu erau punctabili. Dar seara respectivă a fost ceva fantastic. Poate și dorința aia de vezi că ești 40 și ceva de ore pe locul 2, după aceea pici pe locul 4, vrei să... Și ce am făcut bine și peștele a venit și pe nadă și atunci era greu să-l pierdem, să nu prindem pește. Super. Știu că pe Mațonco se mai pescuiește și zigrig. Voi ați folosit și această metodă? Da, am folosit și metoda asta și am stat o zi întreagă, am tot măsurat și am tot, dar nu. Deci n-ați prins? Nu am prins deloc la zigrig. Absolut deloc, nu am prins la zigrig. Nu a funcționat acolo, nu am înțeles. Știi dacă celelalte echipe au pescuit zigrig și au pescuit eficient? Sau eram foarte focusat pe standul, pe ce am făcut noi și chiar nu m-am uitat în jur să văd dacă cineva a încercat tipul ăsta de stilul ăsta de pescuit la zigrig. Noi l-am încercat, recunoaștem, dar nu am avut randament, adică nu am avut trăsătură. Marius, mă gândesc în așa o competiție și cu atâta oboseală au fost și situații dificile. Poți să ne numeri câteva și cum le-ați tratat? Da, au fost situații dificile pe fond de oboseală și pe faptul că la un moment dat, adică în penultima zi de competiție, crapul nu ne-a mai tras și ne-a invadat plătica și carasul, prindeam orice puneai, în continuu ne-a... Deci și la bile și la tot, ha? Sigur că da. Și atunci am stat și am calculat împreună cu Bogdan și Hari și ne-am dat seama cam ce trebuie să facem. Aceea a fost ziua în care n-am mai nădit cu praște, am nădit doar cu spumb semințe. Am scos total boilisurile, n-am mai nădit cu niciun boiles în apă. Și ziua aia a fost și ziua în care am dat un cântar foarte, foarte, foarte slab. Crapii au revenit pe patul de nadă, dar spre seară și foarte, foarte târziu. Ăla a fost într-adevăr un moment dificil și... O decizie extremă, aș zice, nu? Că ați făcut o schimbare majoră. Da. Deci, care pe moment nici nu v-a răspuns, deci... Exact, cât de bine am prins la boiles, atâta de rău ne-a afectat în ziua respectivă, adică nu... De ce s-a întâmplat? Ai găsit explicații? Da, noi am găsit-o, acum nu știu cât e de plauzibil, dar cred că e plauzibilă pentru că în momentul în care am schimbat-o, crapii au mâncat boiles, așa la concluzia asta am ajuns noi, crapii au mâncat boilesul, eliminându-l în apă, apa se tulbure, da? Face nori pe acolo și noi pe treaba asta dăm vina că a atras plătica și carasul. Pentru că puneam și bile de 24 foarte tare și nici câteva secunde pleca. Am scos total boilisurile și nu am mai nădit, am nădit decât cu spombul semințe. Dar la cărlig, făcând treaba asta, chiar dacă am prins plătică caras, pescuiam la fel cu boiles. Și după câteva ore, vreo 5-6 ore de concurs, ce ne-au necăjit plătica și carasul, au început să intre și crapii. Dar nu am mai nădit în apă cu boiles absolut deloc. Strict, doar semințe cu spombul. Foarte tare. Ăla a fost un moment dificil. Da, în care și pe fond de oboseală și ești acolo în față, suflau în ceafă ceilalți foarte aproape, adică acolo nu am 100 de kg, 200 și deja sunt câștigători. Imediat se poate imediat, de la ai 300-400 de kilograme și se întoarce. Și au fost situații așa, destul de multe. Au fost foarte multe și am spus, în primele 6 echipe au fost situații enorme de răsturnare de situație, adică de clasament. Da. Conduceai 200-300 de kg și deodată te trezeai că, opa, unde sunt? Nu mai sunt pe 1, pe 2, sunt pe 5, pe 6 sau... Da. Atunci când ați prins bine, ați avut și vântul de v-a ajutat?
Mă gândesc că fiind în golf a contat mult și direcția vântului. Nu prea vânt nu am avut, dar ce consider eu că a fost un punct forte e faptul că vremea a fost constantă. Pentru că sunt convins că dacă vremea se răcea, venea un front de aer rece, să țină câteva ore, zile bune, nu cred că mai făceam, sunt convins că nu făceam treaba asta acolo. Adică peștele, pentru că dimineața peștele părăsea golful. Adică nu... îl vedeam, avea trăsături, prima, a doua, a treia și ultima lansetă, a patra. Și în momentul, deci ultima lansetă dinspre ieșirea din golf. Știam îi vedeați cum pleacă. Cum pleacă, sigur că da. Și seara, când se întorceau, relua lanseta 4, 3, 2, 1 și atunci începeam și prindeam. Deci știam că... Ce interesant. Da, ziua de fapt nu pot să spui, era o vânătoare de prins pește. Deci nu, pentru că nu prindeam nici măcar pe lângă patul de nadă, prindeam, ți-am spus, de la plaurii respectiv și, dar insistând și muncind, am avut și rezultate. Ca și procentaj de pește, cât ați scăpat din cei pe care ați avut în cârlig? Păi, nu am scăpat foarte mult pește, chiar foarte puțin pește, să spun. Să dau așa o chestie, dar chiar nu exagerez nici cu nimica, să zic vreo 15-20 de pești, nu cred că deci nu am scăpat mai mult. Deci am avut un procentaj foarte, foarte bun. Deci cam ce am prins, ce au intrat la cârlig, l-am cam scos. Cei care i-am scăpat sunt peștii pescuiți din fața nufărului, pentru că țineam foarte tare de ei. Îi forțați un pic. Îi forțam, pentru că dacă nu am vrut să lăsăm să intre peștele sub nuferi, pentru că îți dai seama că deranjează acolo, rupe nuferii, poate să rupă linia, deși nu prea era, că pescuiam cu niște fire foarte groase acolo aproape și țineam un pic de pește și peștii ăia forțându-i i-am scăpat, dar în rest n-am avut să scăpăm că mai deloc n-am scăpat pește. Și ca fir, linia principală ce ați avut? Am avut 0,35. Pescuind aproape n-am avut nevoie de și pe direct ați spus, n-ați avut leadcore sau, nu știu, înaintaj conic sau textil, nu știu dacă e voie acolo. Este voie, nu, am avut firul pe direct, doar că aici unde pescuiam cu plumb și aveam o porțiune de leadcore. Am înțeles, da, pentru... Exact, atât, dar în rest pe direct n-am avut înaintaj. Marius, și alte momente dificile cu vecinii de stand v-au încurcat într-un fel? Da, cel care ne-a încurcat cel mai tare a fost Peter. Împărțeam golful cu el. Noi aveam o deschizătură mult mai mare în a pescui golful. Peter o singură lansetă putea să bage acolo în golf. Nu, așa era standul de așa natură. Dar și golful respectiv era despărțit de balize. Nu aveam voie să trecem de balize. Și Peter, după vreo 48 de ore, a început să ne dească aici la baliza asta, intrarea dinspre golf. Deci chiar la limita standurilor noastre. Deci ce făcea strict, era ok, deci nu chiar la baliză și ne-a mai oprit așa din pești să intre pești. Adică intrau cam jumătate sau poate 30% din cât ar fi intrat dacă nu ar fi fost un pescar experimentat să facă joaca respectivă. Iar așa a fost o chestie. Și voi ați făcut ceva de genul invers, nu știu, să încercați să... Deci noi am vorbit cu Bogdan și cu Henry, puteam să facem în felul următor, multă lume ne-a și întrebat, de ce nu am nădit și noi să nu iasă peștii din... Exact, că poate îi țineți acolo să nu plece. S-a dovedit a fi o rețetă câștigătoare. Noi ne-am gândit la treaba asta, deci când am văzut că ne merge foarte bine aici, ne-am gândit la treaba asta. Dar sunt fer convins că dacă făceam treaba asta... S-ar fi împărțit peștii sau ce? Noi nu prindeam peștele respectiv și n-am fi ajuns la performanța pe care am făcut-o acolo. Sunt 100%. Dar de ce? De ce ești așa de convinsă? Peștii aveau o liniște în golful respectiv seara, veneau liniștiți, nu erau speriați de absolut nimic. Nu ați vrut să le întrerupeți? Exact, noi n-am vrut să le întrerupem traseul. Ne-am uitat tot timpul pe meteo, am văzut că nu va fi nicio schimbare majoră de vreme și am hotărât să mergem. Sunt fer convins că dacă făceam mișcarea respectivă, nu prindeam atâta pește.
Ce interesant, da. Decizii grele. A fost decizie grea, decizie de moment, ți-am spus, decizia a fost cu cele 2 lansete, după aceea cu faptul de a nu mai nădi boilez deloc, pentru că într-un fel ne-a afectat, am prins mult pește mic și nepunctabil. Decizia de a nu nădi aici, ți-am spus, de asta sunt foarte bucuros de echipa respectivă. Că v-ați înțeles, că ne-am aici poate să înțeles. fie discuții, Da. că unul insistă să faci Da. într-un Pe mine fel sau... și în ziua de astăzi mă miră faptul că ne-am înțeles atât de bine și Da, am colaborat pe o linie. Adică n-a luat nimeni o decizie, nu, fă așa sau fă... Ne-am pus, am vorbit. Fără orgolii, fără... Nici o clipă de orgolii, de contrazicere. A venit Bogdan cu ideea, bă, ce zice să facem așa, perfect. I-am venit eu cu o idee, o facem. Adică Super tare, nu, da. nu... E mare lucru. Cred că alte echipe sudate nu ajung la așa o coordonare. Exact de lucrul ăsta sunt minunat și în ziua de astăzi, că am avut o coordonare extraordinar de bună. Da. Cu niște oameni pe care eu i-am văzut a 2 ori în viața mea și Incredibil. pescuim pentru prima oară împreună. Incredibil, chiar Cumva incredibil. astrele s-au așezat pe echipa respectivă, K1 Baits, și am făcut treaba pe care am făcut-o. Super, și ca și logistică, cum v-ați organizat? Ați dormit, nu știu, în cort, afară, pe pat? Da. Ce ați mâncat? Ați gătit, n-ați gătit? Cum? Păi noi inițial... Dă-ne câteva detalii. Că sunt Da, chiar ne-am curios. luat foarte multă mâncare la noi să mâncăm, să nu știu ce, adică pentru o săptămână de zile. Da. Dar nu am avut timp de mâncare. Tot ce am mâncat pot să spun că sunt vreo 3 cutii de pateu și o cutie de jumeri puse de mama lui Bogdan, făcute proaspăt înainte Ce de tare. competiție. Deci românesc. 100%. Românesc, 100%, foarte, foarte bune. Grăsimea, da. Alea și vreo pâine am împărțit la toți 3. Adică pur și Excelent. simplu nu am avut timp să mergem să... Supraviețuire, nu? Da, am mers, luam o gură, 2 și ne trăgea peștele, munceam. Tot timpul aveam ceva de făcut, de fier, de schimbat lansete, trăgea peștele, de dat peștii la cântărire, adică că nu ziceam, bă, numai eu dau pești sau numai tu lansezi sau numai... Deci lucrurile au fost împărțite, fiecare a mers totul ca pe bandă, adică nu... Super tare. Deci n-ați gătit nici măcar o omletă sau... Nici absolut, nici măcar. Într-o singură seară a făcut Henry 3 cafele. Ai de mine. Păi nici cafea n-ați băut? N-am băut nici Mamă, cafea. de atunci ce? Ceva energizante sau cum? Nu, ați, apă? Apă, într-adevăr, apă. foarte mult apă, că a fost destul de cald, dar aveam adrenalina aia atâta la cote Ținea maxime, loc, încât îți dai seama că nu... Și Bogdan e și un tip din ăsta antrenant, te ținea tot timpul în priză, știi, deci nu... Super tare, da, un amănunt important. Da. Înainte de final, Marius, vreau să te mai întreb despre echipe, că cumva n-am atins atât de în detaliu echipele care au participat. Din câte țări, nu știu, care sunt cele mai bune echipe care au participat? Da, au fost din 8 țări, echipe, toate care au participat acolo sunt echipe foarte bune, foarte bune, cu rezultate bune. Din ce țări? România, Ungaria, noi, USA, Polonia, Serbia. Da, sârbii sunt iarăși foarte au avut, buni. să nu știu, dacă mi-aduc bine aminte, cred că vreo 4 echipe sau 5 echipe din Serbia, vreo 5 echipe din Ungaria, România la fel. Din România au fost echipe foarte bune, Mivado, da, cu Stelică, cu Badiu, Tatanițu, Masco Baits. Acum sper că n-am uitat pe cineva, că n-am făcut-o intenționată, știi, dar echipe foarte, foarte bune și din România. Și fiecare a luptat până în ultima... Și parcă mai era Polonia, nu? Din Polonia o echipă? Da, cred, nu știu, sper că că spun bine ce zic acum. Polonia cred că a fost pentru prima oară în competiția respectivă. Și ceva britanici? Din câte știu, unii din cei care au fost acum fac parte și din lotul naționalei Poloniei, care vor merge acum la campionatul mondial în septembrie. Se ține tot în Ungaria. În Ungaria, la Deseda. Super. Și britanici, englezi au fost anul acesta nu au fost. Ei au fost parcă 2 ani la rând, au și câștigat, au ieșit campioni europeni.
au de 2 ori de pe același loc. Ce noroc. Au tras același... Să trage același, da. Da, același stand. Anul acesta nu au fost. Vreau să te întreb pentru viitor, ce obiective mai ai? Mă gândesc că unul e simplu, ai vrea să și câștigi într-o zi această competiție. Aș vrea să o câștig în viață, nimic, cum am mai spus, nimic nu e imposibil. Dacă îți dorești, muncești, ajungi și la performanțe. Sper că la anul să merg din nou la Cupa Europeană și să fac mai bine decât anul ăsta. Asta e... Da, o să fie o provocare. O provocare. Iau lucrurile pas cu pas și vedem ce o să se întâmple. Anul ăsta mai am ceva competiții și pe aici locale și pentru la anul vedem ce ne rezervă viitorul. Super. Păi îți doresc fire întinsă. Vreau să vă amintesc unde îl puteți găsi pe Marius Cira. Ești pe Facebook? Pe Facebook, acolo răspund tuturor celor care îmi scriu în mesaje. Am primit foarte multe mesaje și după competiție, cum am pescuit de la pescari și din București și din toată țara. M-au întrebat cum s-a desfășurat competiția, acum am spus-o oficial și toate informațiile toate informațiile la un loc. Răspund la fiecare care mă sună, la numărul de telefon, îl am pe Facebook, pe Messenger, pe WhatsApp, fiecare ce îmi scrie. Sunt deschis pentru toată lumea, atât de a pescui împreună cu ei, de a le da sfaturi, cât cunosc și eu, că nu dețin adevărul absolut. Corect. Super. Vrei să mulțumești cuiva da, aș vrea pentru tot? Nu știu, că ai avut o grămadă de susținători și pe Facebook, pe diferite canale. Da, aș vrea să, în primul rând, familiei care m-a susținut și pe tot parcursul și prietenilor mei care au fost acolo, au trăit și ei de acasă, cred că la o intensitate mult mai maximă decât am trăit-o echipa Chian Bates în stand și eu personal. Unii mă și certau, ai căzut pe locul 4, fă ceva, adică ceartă constructivă. Știu, am înțeles, da. Nici de cum... Da, păi aici aș vrea să le amintesc să fie Măcinoi Dani, Stoian Cristian, Andraș Florin din Anglia, mă scriam la fiecare cântar și înainte de cântar mă întreba, Sorin Scheuleac. Și pe final, pentru mine a fost nu ezit să o spun, a fost așa o onoare când atât Stelica cât și Peter au venit la mine și m-au felicitat. Pentru mine a fost o chestie foarte importantă, pentru că m-a spus-o, sunt pescari pe care eu îi respect foarte mult, după care m-am ghidat. Și la fel și tata Nițu a spus o vorbă, ce mă bucur dacă elevul își depășește profesorul. Ce frumos! Da, așa aș vrea să și încheiem. Cu speranța că acest interviu va rămâne în istorie, vreau să vă mulțumesc pentru vizionare și până data viitoare să aveți fire întinse și să auzim numai de bine. Marius, mai vrei să zici ceva de final? Da, aș vrea să zic că pescuind corect poți avea rezultatele dorite. Da, deviza Spartan. Super! Să ne arăți și trofeul mai aproape de cameră, te rog. Super! Mulțumesc încă o dată, Maru, și mult succes în continuare. Și eu îți mulțumesc, Peter.